Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii decembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au soarele, ascendentul și luna în leu. Voi parcurge tranzitele astrologice, urmând ca ulterior să vedem energia cărților oracol și de tarot. Pe 1 decembrie, Mercur, planeta intelectului și a gândirii, a intrat în semnul Capricornului, în casa voastră a 6-a. Casa 6-a ne vorbește despre rutina de zi, despre activitatea noastră zilnică, despre cum suntem noi în serviciul celorlalți, despre mentori, despre animalele de companie, despre colegii de serviciu și despre sănătate psihică, emoțională și fizică. Arhetipul Capricornului este acela care vorbește despre organizare, despre structură, despre a nu face nimic la voia întâmplării. Iar Mercur este planeta care ne indică modalitatea în care noi gândim, vorbim și modalitatea în care abordăm noi situațiile. Are legătură și cu comunitatea noastră, are legătură și cu tranzacțiile comerciale. În acest context, în acest sector din viața voastră, aici Mercur în Capricorn va spune organizare. Trebuie să gândești lucid și să ai o listă de activități, o listă de priorități după care să funcționezi în fiecare zi pentru a preveni epuizarea. Capricornul este managerul firmei, administratorul. Trebuie să te administrezi mai bine în rutină, să nu te mai abați de la ceea ce ai de făcut. Pentru ca sănătatea ta să fie bună, pentru ca tu să funcționezi la nivel psihic și emoțional în parametrii normali, este important să respecti niște reguli de bună funcționare, de viață, de suflet. Mercur în Capricorn poate aduce claritate la locul de muncă în relația cu ai voștri colegi. Mercur în Capricorn poate aduce în viața voastră acum niște oameni de la care să învățați structura și cum pas cu pas să clădiți ceva. Ce anume? Un imperiu, asta spune Capricornul. Imperiu, sunt mogul, sunt magnat. Adică am totul în control, nimic nu se face în voia întâmplării, tocmai pentru că dacă lucrurile nu sunt pe o bază solidă, nu au o fundație stabilă acolo, nu pot ajunge să capete formă. Mercur va intra și în retrogradare în această lună. Vom vorbi despre aceste aspecte în ordine cronologică. Mai departe, pe 4, Venus a intrat în Scorpion, în casa voastră a 4-a. Scorpionul este arhetipul morții și al renașterii, al regenerării, al transformării, al profunzimii. Casa 4-a vorbește despre familie, trecut, părinți, rădăcinile mele, locul de unde vin și de unde mă trag. Iar Venus este energia magnetică, este zeița frumuseții, este cea care ne vorbește despre bani, despre resurse proprii, despre stima de sine, despre iubire și confort. În acest context pentru voi, Venus în Scorpion în casa 4-a spune: familia mea este ceea ce contează cu adevărat în această viață, cel puțin în această lună. Detestă superficialitatea, va exclude lucrurile mici și mărunte, va dori profunzime și va dori să vindece, să atingă acele cotloane ale sufletului nostru unde există răni. Le scoate la suprafață și spune: ești iubit, ești stimat, ești bine și în siguranță în sânul familiei tale. În cazul în care ați avut provocări în spațiul locativ, cu spațiul locativ sau cu a voastră familie, această energie în această lună va aduce vindecare, împăcare și armonie. Alții dintre voi s-ar putea să vă gândiți foarte profund la lucruri existențiale și la modalitatea prin care voi să vă extindeți la nivel de familie sau ce anume faceți voi în acea familie, ce reprezentați voi pentru familia voastră sau cum puteți să vindecați anumite tipare care nu vă aparțin vouă, ci sunt preluate din familie. Pentru alții dintre voi poate însemna mă mut cu persoana iubită și această relație este una stabilă, profundă, de suflet, adevărată, nu are nimic superficial și mă simt în siguranță aici în casa mea. Mai departe, pe 12 decembrie avem parte de luna nouă din Săgetător, din casa voastră a 5-a. Aici vorbim despre copiii noștri, dar și despre copilul interior. Vorbim despre pasiunea vieții, vorbim despre relațiile de iubire, despre romanță, despre a ne îndrăgosti, vorbim despre creativitate, vorbim despre bucuria vieții și despre a începe ceva nou, ceea ce ne place, ceea ce știm noi cel mai bine să facem. Este și o casă a riscului. Săgetătorul este înțeleptul, este cel care explorează noul, care vrea să se dezvolte personal, care vrea să atingă culmile înțelepciunii. Are legătură cu străinătatea, are legătură cu drumurile pe distanțe lungi, dar și
cu studiile aprofundate, cu a pătrunde foarte mult în informație, are și ceva treburi cu legea. O lună nouă spune noi angajamente, noi contracte, noi colaborări. Încep ceva. Încep ceva ce mi-aduce mie acum înțelepciune. Încep niște studii pe care vreau să le fac de foarte mult timp pentru a mă dezvolta personal, dar și pentru că această casă are legătură cu viitorul meu, este în opoziție cu ce pot face eu, ce pot eu atinge ca ideal în această viață. Ce încep acum se reflectă în viitor. Prezentul de astăzi îmi creează viitorul de mâine. Poate aduce o dragoste nouă care să fie din altă țară, poate aduce pe cineva care este înțelept în viața voastră, de la care să aveți de învățat, poate aduce o sarcină mult dorită, poate aduce foarte multe lucruri care țin de bucuria voastră sau poate aduce acea dorință interioară de a vă bucura mai mult de viață. De ce? Pentru că la fix o zi după, Mercur, planeta intelectului și a gândirii, retrogradează în Capricorn, în casa a 6-a, unde s-ar putea ca în ultima perioadă voi să fi fost prinși foarte mult în rutina voastră, casă, serviciu, fără să vă fi bucurat de nimic sau fără să fi avut voi timp, pentru că, așa cum bine știm, Capricornul reprezintă timpul, este guvernat de Saturn, lordul karmei și al timpului. Pentru unii dintre voi poate însemna de acum să devin mai înțelept, mai organizat în viața mea, să mă maturizez, să cresc copilul interior din mine, să se maturizeze și să își asume responsabilitatea. Pentru alții dintre voi este momentul să nu mai fiți voi părinții tuturor din familia voastră, pentru că toată lumea are părinți, nu trebuie să le oferim noi acoperământ tuturor, ci fiecare trebuie să se maturizeze. Pentru alții dintre voi poate aduce ceva schimbări în bine la locul de muncă, printre colegii voștri sau în rutina voastră. Să spargem rutina, spune această lună, să facem ceva nou pentru noi și sufletul nostru. Pentru alții dintre voi este important să vă uitați la echilibrul vostru, la sănătatea voastră fizică și mentală și emoțională. Pentru că ceea ce va aduce vouă mai multă bucurie în rutina voastră este legat de casa a 5-a și de bucuria vieții, ceva ce puteți studia, să vă hrăniți sufletul, să vă oferiți mici bucurii, mici plăceri zilnic, care să vă ajute să funcționați în parametrii normali. Mai departe, pe 21 decembrie, soarele intră aici în casa a 6-a și spune ok, respiră ușurat. Ai energie, tu ai energie să faci absolut tot ceea ce îți propui într-o zi. Atât că până la sfârșit de zi ești epuizat în lucruri mici și mărunte care nu îți aparțin sau investești timp și energie în lucruri care te epuizează, dar fără a fi în folosul tău sau fără a fi în folosul binelui nimănui sau fără a fi cu adevărat important. Trebuie să fii mai organizat. Ai energie, ești sănătos, trebuie să te ocupi de tine. Tu poți să faci foarte multe, mai ales la nivel de activitate fizică. Este important doar să fii cu băgare de seamă că dacă nu ești atent la rutina ta, nu te alimentezi, nu te gândești la starea ta de bine, poți avea provocări de sănătate. Mai departe, pe 23 decembrie, Mercur va face un pas înapoi în Săgetător, în casa voastră a 5-a, în retrogradare fiind, și va spune ok, ce te bucură cu adevărat? Ce vrei tu cu adevărat de la viața asta? Aici poate apărea o veche iubire sau este o comunicare, este o concluzie care este necesară pentru ca voi să puteți face un pas înainte. Săgetătorul, spuneam că este înțeleptul și el vine cu imaginea de ansamblu. Ce îți scapă din vedere? Ce detalii ai omis în povestea vieții tale? La ce nu ești atent? Care sunt fricile tale? Ce ți-e frică să începi? De ce spui tu, lasă că nu am timp să mă bucur de viață, pentru că sunt alte lucruri mai importante? Fără aceste mici lucruri care aduc bucuria în viață, vei ajunge la frustrări, la disconfort emoțional, la epuizare fizică și la provocări de sănătate. În cazul în care aveți provocări legale, cu vize, cu acte de cetățenie, cu relocarea, în această lună se pot rezolva, puteți avea un suflu nou în această direcție. Pe 26 decembrie are loc evenimentul de lună plină din Rac, din casa voastră a 12-a. Racul este semnul familiei, al trecutului, al părinților, al spațiului locativ, al originilor noastre. Casa a 12-a este acel sector închis, izolat din viața noastră, unde ne retragem,
atunci când vrem să fim sinceri cu noi înșine sau singuri cu noi înșine. Este karma colectivă, inconștientul colectiv, reprezintă și acele lucruri despre care noi nu suntem conștienți, fie că le avem, fie că le simțim. O lună plină vine cu finalitate, cu deznodământ sau cu potențialul de a corecta acțiunile din ultimele 6 luni. În opoziție cu casa a 6-a, unde voi ați tot făcut lucruri, dar într-o manieră pilot automat, acum luna plină din Rac spune, degeaba faci tu lucruri pentru familia ta, pentru că tu nu ești împlinit și atunci nu se reflectă bunăstare, nu se reflectă armonie acolo. Undeva ești într-o zonă de sacrificiu preluată de la părinții tăi. De îndată ce vei conștientiza aceste lucruri, te vei simți mai bine, vei înțelege că ești stăpânul propriei tale vieți și că trebuie să te porți matur și înțelept. Pentru unii dintre voi este vremea să vă desprindeți de familie, cumva energetic sau mental. Să fiți voi înșivă. De îndată ce veți face aceste lucruri, abundența financiară, abundența, starea voastră de bine, vă bate la ușă. Poate aduce o finalitate, ceva ce are legătură cu familia voastră, desprinderea aceasta energetică despre care v-am vorbit, dar maturitatea voastră ca eu, autentic. Poate aduce eliminarea unor boli, poate aduce regenerarea corpului. Este casa care ne pune în contact cu divinitatea. Și nu în ultimul rând, Venus, zeița frumuseții și a iubirii, intră de această dată însăgetător în casa voastră a 5-a pe 29 decembrie pentru a vă susține. Aici unde Mercur este în retrogradare și spune, hai, uite ce-ți place, ce vrei tu de la viață, care e bucuria ta, trebuie să te bucuri. Vine Venus cu energie magnetică și spune stop joc, sunt sexy și știu asta. Scoate capul în lume, zâmbește frumos și bucură-te de viață. Ești aici să te bucuri, ești aici să te dezvolți, ești aici să explorezi lumea în care trăim, prin frumos, prin încredere că reușești. Venus însăgetător aici aduce o nouă iubire posibil pentru foarte mulți dintre voi. Flirt, petrecere, voie bună. Aduce un aspect fizic frumos, aduce încredere că lucrurile funcționează. Poate aduce pe cineva din trecut cu care voi ați avut o relație extraordinar de pasională, de frumoasă, de intensă, pentru a oferi finalitate, pentru a oferi vizibilitate, pentru a oferi ceea ce voi aveți nevoie, practic, și ce vă este potrivit acum în acest moment. Poate aduce o sarcină pentru unii dintre voi sau poate aduce confirmarea că sunteți iubiți de cine vă doriți voi, așa cum credeți voi că meritați. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți o lună plină de mult bine, de iubire, să fiți sănătoși și să vedem ce ne spun și cărțile oracol pentru Leu în luna decembrie. Voi încheiați anul cu multă petrecere. Iată, Racul, părinții. Această energie emoțională este ca o descătușare emoțională. Este ca o revărsare a tuturor lucrurilor nespuse care la voi va avea loc în casa a 12-a prin luna plină din Rac, din data de 26. 26 are legătură și cu abundența, are legătură și cu banii, are legătură și cu vectorul acesta în planul financiar, în numerologie. Este așadar o oportunitate foarte sănătoasă, foarte bună pentru ca voi în această lună să vă desprindeți de tiparele familiei voastre și să aveți curaj să începeți să trăiți, să fiți voi înșivă. Este o lună în care vă maturizați într-o anumită privință, ceva crește, ceva capătă contur. Casa a 8-a. Ce interesant! Voi în casa a 8-a aveți semnul peștilor și este acea energie transformatoare de metamorfoză într-o casă transcendentală. Trec peste toate. Mă resetez energetic, mă resetez mental, este trezire spirituală, este ieșire din Matrix pentru unii dintre voi, dacă știți despre ce vorbesc. Este acea energie în care înțeleg că dincolo de planul fizic există emoție, înțeleg că lucrurile sunt mult mai profunde decât par. Puteți avea parte de o iubire din aceasta profundă prin care să se producă o întrepătrundere energetică puternică, o iubire care are legătură cu mai multe linii temporale și cu alte vieți. Poate fi o uniune aici, poate fi un apogeu al relațiilor voastre. Unii dintre voi puteți ajunge să vă despărțiți de cineva pentru că este o relație superficială care vă solicită foarte mult și din care nu aveți
nimic de câștigat, care vă epuizează la nivel energetic, care nu are la bază bucuria vieții. Toate aceste lucruri pot fi luate în considerare pentru voi în această lună. Să vedem mai departe. Aici se regăsește Saturn în Pești, care este guvernatorul Capricornului, unde voi aveți Mercur în retrogradare în primă fază și ulterior Soarele, și care spune respect de sine. Scurt, clar și la obiect. Respectă-te mai mult pe tine însuți sau însăți pentru a te respecta și ceilalți. Stimă de sine. Avem aici casa 6 în balanță. Voi nu aveți balanța în casa 6, dar iată cum Capricornul vă spune că trebuie să reparați ceva. Voi aveți balanța în casa a 3-a, care are legătură cu drumuri pe distanțe scurte, cu comunitatea, familia extinsă, cu modul în care gândiți, vorbiți, acționați, cu tranzacțiile comerciale. Și balanța este semnul relațiilor conștiente 1 la 1 cu partenerul de viață, cu ai voștri clienți, cu ai voștri parteneri de afaceri, toate contractele noastre, practic, din această perioadă, care au nevoie de echilibru, unde voi trebuie să vă maturizați, să le preluați, să vi le însușiți și să preluați controlul acestor lucruri, să vă maturizați, să nu le mai lăsați în voia sorții. Se schimbă ceva, puteți avea parte de câștiguri în plus, puteți avea parte de comunicare, puteți avea parte de stimă, de respect, de meritul cuvenit vouă. Este un moment foarte bun în care să vă îmbunătățiți voi. În primul rând rutina, în al doilea rând să vă găsiți mentori. Este o lună în care pot apărea în viața voastră oameni de la care să aveți foarte mult de învățat sau care vă susțin pe voi în a depăși fricile, traumele, karma. Castelul. Din nou casa a 6-a și Săgetătorul. Păi avem luna nouă din Săgetător pentru voi în casa a 4-a, care are legătură cu spațiul locativ, și Capricornul, care este mogulul imobiliar, în casa a 6-a, unde voi sunteți în serviciul celorlalți. Deci dacă vreți în rutina voastră să trăiți într-un castel, trebuie să îl construiți voi înșivă, dar prin dezvoltare personală, prin a vă lua în considerare pe voi, dar prin a fi și mai organizați. Nu este necesar să vrem bani și să începem afaceri în viața asta și să spunem lasă că ne descurcăm noi. Toate astea vin cu un plan de business, de afacere foarte bine stabilit. Foarte mulți dintre voi veți dori să faceți aceste lucruri. Dacă au apărut aici energetic, înseamnă că undeva, cumva, cândva, v-ați gândit la aceste lucruri și acest moment este cel mai bun, este momentul potrivit pentru ca voi să vă luați o hârtie și un pix și să scrieți ceea ce vă doriți, să vă faceți calculele și planul pe care să îl și respectați. Puteți urca pe tron? Da. Puteți fi un rege? Da. Este momentul să vă îmbunătățiți voi aptitudinile, skill-urile, să faceți ceva nou la locul de muncă sau unii dintre voi veți începe niște cursuri care să vă ajute, să vă ducă într-o altă direcție profesională. Și aici avem copiii. Semnele Taur, Leu, Scorpion și Vărsător. Este o energie fixă care ne vorbește despre încăpățânare sau despre a persista în același lucru în fiecare zi, fără a ne da seama unde greșim. Când ești copil, te porți ca un copil, practic nu ești matur, adică nu îți asumi niște lucruri sau ești mai neputincios. Îi lași pe ceilalți să hotărască pentru tine. În această lună, pentru voi, dragii mei, este momentul prielnic în care să începeți să luați voi singuri deciziile pentru viețile voastre. Să nu mai lăsați din mână puterea. Pentru alții dintre voi este momentul să vă relaxați. Cu casa 6 în Capricorn a fost un câmp de luptă. Au fost mereu lucruri de bifat, lucruri de făcut, mult perfecționism, nu mă abat de la calea mea. Iată că în luna decembrie vi se spune este momentul să te bucuri și tu de viață. Mai ales că intră Venus în casa 5-a. Și steagul, din nou numărul 6 în Berbec, ceva începe. Puteți să vă schimbați cariera unii dintre voi, să știți, dar puteți să vă transformați din angajat în antreprenor. Pentru cei care sunteți antreprenori și lucrați pe cont propriu, aici la nivel de casa 8-a să fiți atenți la taxe, impozite, treburi de genul acesta.
Succes. Este o lună care deschide pentru voi ușa către succes, către victorie, către a câștiga ceva. Puteți câștiga ceva, puteți câștiga niște bonusuri, puteți câștiga oriunde, orice. Important este să vă doriți acest lucru și ceva care acum florește, aveți parte de fructul muncii voastre, de roadele muncii voastre. Vedeți, am spus, regele muntelui, regele din castelul meu. În această lună, voi, leul, da, evident, prin energia aceasta regală și puternică, sunteți regele muncii voastre. Aveți nevoie la detalii, să vă uitați mai mult, să puneți mai mult preț pe detalii, pe micile detalii și să fiți mai flexibili sau să vă țineți mai mult de plan. Aveți nevoie de plan. Ca să funcționați bine, este nevoie de un plan. Pentru alții dintre voi, după cum spuneam, ia uite, joacă aici un rol foarte important, axa destinului, nodul nord și nodul sud. O revenire, pentru că 6 în general de cupe ne arată o revenire a cuiva din trecut, alături de care sau cu care voi să încheiați ceva și să porniți altceva. Este o încheiere și o pornire. Este o regenerare, practic, alături de care voi să finalizați ceva și să urcați o treaptă sau care să vă aducă acum liniște în suflet. Poate fi o reluare foarte pasională aici în relațiile voastre, mai ales spre sfârșit de an. Să vedem la nivel de relații, plan material, plan emoțional. Este o energie destul de sexuală pentru unii dintre voi, este cumva mistică această lună pentru voi, să știți. Oh, ce cărți frumoase aveți! Regina de monede, magicianul și 10 de monede. Pentru cei care sunteți singuri, uite, energia aceasta a Capricornului din casa voastră a 6-a, care spune eu pot, eu sunt magician să fac absolut tot, vă aduce abundență. Este o lună în care să schimbați ceva. Să vă luați voi pe voi, în primul rând, mai în serios, dar mai organizat, undeva trebuie să cedați ceva, să fiți mai flexibili. Este o energie destul de rigidă aici, poate fi și o ușoară aroganță, fie vorba între noi, există acest potențial și este momentul să nu faceți asta, ci să jonglați cu energia săgetătorului care spune când profesor, când student, când profesor, când student. Să ascultați, să învățați și apoi să aplicați. Sunt momente foarte bune pentru ca voi să inițiați ceva în această lună. Energia din Capricorn vă spune la nivel de relații că puteți fi propriul vostru magnat, că puteți fi foarte puternici, foarte atrăgători în ochii cuiva și că în această lună puteți cunoaște pe cineva, se manifestă cineva în viața voastră, alături de care să ajungeți într-o relație stabilă, chiar de căsnicie. Pentru cei care sunteți în cupluri, este o lună foarte bună în care veți simți că aveți putere, vă veți simți puternici, veți simți că aveți lucrurile sub control, veți simți că partenerii voștri de viață vă acordă stimă, respect, vă ajută, vă sprijină în tot ceea ce aveți voi de întreprins acolo, vă susțin pe linia casei a 6-a, vă susțin pe linia casei a 5-a, să vă duceți, să vă aplecați către hobby-urile voastre, să vă faceți serviciul, să aveți grijă de viața voastră, de rutina voastră, astfel încât să fiți prosperi. Este o lună foarte prosperă, este o lună în care veți fi apreciați și în care la voi în casă lucrurile se vor transforma și vor merge din bine în mai bine. Iar pentru cei care sunteți separați aici, s-ar putea să vă gândiți la niște persoane care sunt deja căsătorite, dar care fluctuează, nu sunt mature și care parcă sunt cu un picior în trecut la voi și cu un picior în prezent la persoanele cu care se află ei în acest moment. Pentru alții dintre voi există potențialul de revenire al cuiva dacă voi ați fost aici în relații stabile de tot sau de căsătorie. Pentru alții dintre voi cineva va lua o decizie, o hotărâre, este un foarte bun prilej să vă folosiți liberul arbitru și să vă întrebați ce vreți. Pentru că puteți cunoaște pe altcineva, dar alături de care să nu mai fiți într-o zonă de sacrificiu. Casa așa se indică sacrificiu, indică cum eu mă pun în serviciul tău și fac ceea ce mai degrabă îți este bine ție decât mie. Iar această lună vă spune trebuie să faci ce îți este bine în primul rând ție, sufletului tău și apoi celorlalți. Deci, pentru cei care sunteți separați aici, este un câștig, este o stare de bine, este o reușită. Puteți intra într-o relație cu cineva
sau vă puteți reconecta cu cineva din trecutul vostru, dar văd că această persoană este ușor indisponibilă. Poate fi stabilă emoțional sau poate fi pur și simplu căsătorită. Să vedem ce ne spune Regina de Monede. Temperanța. Temperanța este cartea Săgetătorului. Pentru cei care sunteți singuri, se creează printr-o petrecere, printr-un context, cu prieteni, în timp ce voi vă faceți cumpărăturile pentru sărbători, pentru voie bună, să cunoașteți pe cineva. Este o energie foarte bună care vă ajută să vă liniștiți și să vă recăpătați stima de sine, astfel încât să puteți manifesta pe cineva nou în viața voastră. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, este sprijin, este armonie. Este o lună în care și voi veți lăsa de la voi și partenerii voștri. Vă veți întâlni la mijloc. Este o energie în care toată lumea triumfă. Este o energie în care toată lumea își dă seama poate ce face greșit și se schimbă și oferă ce are mai bun. Este o energie în care toată lumea va face ceea ce trebuie pentru armonia din casă. Vă împăcați cu cineva în cazul în care, nu știu, în familia voastră existau neînțelegeri în relația cu soțul, soția, partenerul, partenera. Este o lună de armonie pentru voi, este și o lună de câștig financiar, este o lună de voie bună, să știți. Iar pentru cei care sunteți separați, aici este un punct culminant. Este momentul să vă găsiți liniștea și de îndată ce voi vă găsiți liniștea, veți putea manifesta fie persoana de care v-ați dispărțit înapoi, fie pe cineva nou, deși aici cărțile indică mai degrabă un nou drum. 6 de cupe, un suflet pereche sau pe cineva din trecutul vostru. În perioadele de Mercur retrograd pot apărea din trecutul nostru, fostul fosta, cu care să mai avem ceva de spus, de vorbit. Păi luna plină din rac, care spune atașament, nu m-am desprins încă de tine, dar nu recunosc asta sau nu sunt conștient încă că eu nu m-am desprins de tine și că sunt prins acolo de trecut și nu pot avansa. În această lună, uite că puteți avansa. Vine 6 de cupe peste magician. Pentru cei care sunteți singuri, puteți cunoaște un suflet pereche cu care să ajungeți într-o relație foarte bună, stabilă, armonioasă. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, pentru unii dintre voi simt că deși sunteți în relații, există aici un suflet pereche în casa a 12-a, care poate reveni acum, care, da, poate fi persoană căsătorită indisponibilă și puteți discuta. Cineva vă face o surpriză aici. Pentru alții dintre voi în cuplurile voastre există respect, există joacă. Va fi o energie în casa voastră de copii, de râsete, de voie bună. Iar pentru cei care sunteți separați, poate fi o revenire aici a cuiva din trecutul vostru, dar după cum spuneam, simt persoane indisponibile, cu toate că revin, cu toate că puteți afla vești de la aceștia. Nu este ca și când vor veni și totul este bine, ci trebuie clarificat mai degrabă această energie a casei a 8-a. Este o transformare, ceva trebuie să se transforme înainte ca voi doi să vă reconectați. Iar pentru alții dintre voi, puteți cunoaște pe cineva, dar care este suflet pereche, care este conexiune mistică, spirituală. Și 10 de monede aduce asul de cupe. Fabulosă pentru voi citirea. Asul de cupe spune iubire nouă, asul de cupe spune vindecare în cuplu, armonie în cuplu, în familie. Asul de cupe spune o iubire nouă pentru toată lumea. Un alt nivel de iubire, mai profund, un alt nivel de iubire lipsit de atașamente și de așteptări, un alt nivel de iubire în care fiecare să-și poarte singur de grijă și când ne întâlnim împreună unul celuilalt. Este o lună extraordinar de bună la nivel de relații pentru voi, în care veți simți bucuria vieții. Sau o puteți simți acum, depinde de fiecare ce alege. Relații leu-decembrie. Avem petrecere. Celebrăm, ne distrăm, ne întâlnim. Da, este luna sărbătorilor în care, vedeți, toată lumea se va simți până la urma urmei bine, mai ales că voi aveți energia petrecerilor activată prin Venus în Săgetător și prin luna nouă din Săgetător din casa a 5-a. Puteți cunoaște pe cineva nou, după cum am spus, în familia voastră, în cuplul vostru, deja stabil, veți avea parte de voie bună, plecați undeva de sărbători, iar pentru cei care sunteți în separare, chiar și voi. Fie vă bucurați de reconectarea cu cineva din trecut, dar din nou, aici vor fi niște alegeri, ceva trebuie să se transforme, nu va fi așa ca și când gata, vine înapoi, o luăm de la început, nu, este nevoie de transformare aici, de eliberare de atașamente, sau puteți cunoaște pe cineva nou.
la o petrecere cu ocazia sărbătorilor. Mai departe, în zona planului financiar, ce frumos, se transformă ceva. Ce frumos, avem moartea, transformarea, avem regina de cupe și avem soarele. Avem Venus în Scorpion, zeița iubirii în casa a patra. Ceva se schimbă, ceva se transformă. Pentru unii dintre voi trebuie să vă uitați puțin la relația cu mama, pentru că de acolo ați moștenit niște tipare comportamentale care vă afectează astăzi și nu sunteți conștienți de acestea. Pentru alții dintre voi se schimbă ceva la nivel de rutină. Veți fi mai bine, veți fi mai profunzi în această lună, veți lua niște hotărâri importante care vă duc către succes. Alții dintre voi veți avea parte de faimă, de recunoaștere, de bani, de optimism. Este o lună foarte ușoară în care vi se îndeplinesc dorințele. Alții dintre voi veți primi niște cadouri la care nu vă așteptați. Pentru alții dintre voi se schimbă ceva la nivel material. Vă veți simți mai stabili, mai stăpâni pe voi înșivă și veți înlătura emoțiile. Veți avea mai mult curaj să faceți ceva. Hai să vedem ce. Regina de cupe. Este o lună foarte intuitivă pentru voi, în care trebuie să vă folosiți intuiția. Vedeți, aici este casa a 8-a, care vorbește despre Scorpion, banii celorlalți, resursele împărtășite. Ce anume am eu de făcut? Prin contractele mele veți vedea niște câștiguri, veți vedea că munca voastră dă roade. Asul de bâte. Începuturi noi, planuri noi pentru viitor. Ia uite, regele de bâte. Putere să faceți lucruri. Regele de bâte este leul. Putere. Niște planuri noi de viitor, niște colaborări noi, mentori noi care să vă ajute să vă învețe, să reușiți. Voi să știți că veți avea parte de un an puternic, dacă veți ști cum să lucrați cu energia. Va apărut casa 8-a și noi vom intra vibrațional în an 8, care înseamnă abundență, dar este și un an karmic. Depinde cum îl vom manifesta. Cum? Ca un împărat. Cu toate lucrurile, vedeți, de la rege urcați la împărat. Împăratul are mai multe castele. Dacă acum sunteți doar un rege, puteți fi împăratul, veți avea reușită. Alții dintre voi pe cont propriu, stimă, faimă, celebritate. Depinde de ce faceți voi. Alții dintre voi vă veți simți stăpâni, vă vine un bonus, vă vine o mică creștere, vă vine ajutor. De la un copil, poate. Vă eliberați de ceva, primiți o moștenire. Toate aceste lucruri sunt valabile aici. Se schimbă ceva în planul financiar pentru voi în bine. Veți fi foarte bucuroși. Primiți cadouri, faceți călătorii. Toate acestea se aplică. Shopping. Atenție la cheltuieli. Nu cheltuiți mai mult decât este cazul. Este o lună care pe voi așa vă bucură. Și vacanță. Este o lună în care, uite, veți putea face o vacanță sau... Să știți că pentru foarte mulți dintre voi este necesară această energie aici, cu Capricornul în casa 6, care spune doar muncă, muncă, muncă și seriozitate. Sau pentru alții dintre voi, ok, bucurați-vă acum în luna decembrie, dar de la anul, pentru a ajunge aici în castel, trebuie să vă organizați mai bine, să fiți mai profunzi, să eliminați lucrurile mărunte și superficiale și să vă faceți un plan bun de economii, de viață, de stil de viață, pentru că puteți atinge un succes major. Iar la nivel emoțional avem 3 de spade, 2 de monede și 4 de monede. Viața vă faceți voi. La nivel emoțional este momentul să alegeți. Cum vreau să fiu? Bine sau să rămân așa cum sunt acum? Pentru că în acest moment, la nivel emoțional, aveți ceva ce vă blochează, aveți o durere. Dar o durere de care țineți voi cu mâna, o durere de care nu sunteți voi conștienți, da? Racul guvernează casa a 4-a, iar voi aici în casa a 4-a aveți Scorpionul. Țineți cumva, sunteți prinși cumva într-un tipar, într-un ciclu, într-un loc tenebros, în noroi și nu puteți urca, nu puteți ieși de acolo. Ba da, puteți ieși de acolo pentru că aveți soarele aici și este secvență numerică, 2, 3, 4. Sunt pași. Următorul este 5. Trebuie să acceptați ceva. 5-ul este o carte care acceptă, iar 6 este o carte care acționează, care atinge armonia. Deci aveți o lună la nivel emoțional de alegeri.
Cum vă raportați voi la viață, așa se va raporta și viața la voi. Ce interesant, am ascendentul în leu și mă întrebam despre ce ar putea fi vorba. Păi, în primul rând, la nivel financiar, la nivel de serviciu, suferiți foarte mult, poate vă faceți cu greu serviciul sau aveți fel și fel de impedimente, vă ocupați foarte mult de alți oameni, poate fi aici. Sau o moștenire la nivel mental, un tipar de la părinții voștri care nu vă lasă să atingeți culmea succesului. Să știți că aveți aici succes. Ia uite, soarele. Ce-am spus? Apare soarele. Voi. Deci aveți succes. Este alegerea voastră cum vă veți raporta în această lună la emoțiile voastre. Cu cât vă eliberați mai mult de această avalanșă emoțională care stă acolo să bubuie, cu atât mai bine. Este nevoie de o acceptare. Și aici avem turnul. Vedeți? Nu te opune. Lasă lucrurile să se întâmple pentru că se întâmplă înspre binele tău. Sau poate este nevoie să treceți peste ceva ce nu mai aveți. Aveți aici un blocaj. Ați rămas prinși în timp, într-o anume direcție. Lăsați lucrurile să plece. Și aici avem roata destinului. Pentru ca universul să vă poată susține, pentru ca situația să se poată schimba. Ca ceva să apară bun în viața voastră, trebuie să plece altceva. Și soarele în Capricorn vă va spune, dacă la serviciu nu ți-e bine, îți găsești altceva. Ai încredere în tine. Sau trebuie să faci ceva. Dacă nu-ți place în rutina asta, trebuie să faci ceva unde să fii tu cel care decide și alții să lucreze pentru tine. Poate fi și asta. La nivel medical, sunt aici ceva de genul lucruri, o zi bună, una mai puțin bună și este nevoie de echilibru. Ce ne spune turnul aici? 3 de cupe și din nou 5 de cupe și din nou turnul, vedeți? O acceptare, exact cum am spus, 2, 3, 4, 5, trebuie să acceptați ceva, o pierdere sau, nu știu, a fost ceva de genul o înfrângere cândva. Aici avem Scorpionul, o înfrângere pe care voi nu ați putut să o integrați, nu ați putut să treceți peste ceva și aveți în primă fază Venus în Scorpion în casa a 4-a. Ceva nemulțumit. Fie aveți o chestie din copilărie foarte puternică de care nu sunteți conștienți, fie ați avut ceva, o transformare în casa voastră, cineva a plecat și nu ați putut trece peste asta. Cu cât vă eliberați mai repede, cu atât veți putea atinge succesul. Aici este succes pur. 7 de bâte. Putere. Acțiune. Iată, Marte în leu. Acțiune. Puteți face absolut orice. Nu sunteți neputincioși. 5 de cupe și turnul vorbesc despre neputință. Și despre stare de victimă, să știți. Și cavalerul de monede. Eu pot pas cu pas să schimb lucrurile pe care mi le doresc. Din nou Scorpionul. Dacă nu-mi place ceva, schimb. Scurt, clar și la obiect. Și 8 de monede. Singur. Nu-mi place ceva, schimb. Exact așa. La nivel de sănătate există putere, există regenerare, dar trebuie să faceți voi ceva, să urmați niște reguli, să faceți niște lucruri pentru sănătatea voastră. O rutină mai bună. Uite, în primul rând cu alimentația. Să mâncați sănătos. Asul de spade și iepurele din Alice în țara minunilor. Trezire spirituală, o veste. Ceva neașteptat care vă zguduie. Uite, inima vă face să sară din piept. Inima. Din nou. Poate de la cineva care a plecat sau poate o veste care vă dă curaj acum să începeți ceva. Să tăiați o karmă, să închideți un efect. Moderație. Vedeți, la nivel de rutină este nevoie de echilibru. Ori faceți prea multe, ori deloc. Ceva de genul acesta. Un pic dramatic. Da, este energia leului. Poate niște lucruri care n-au funcționat bine, au fost înghețate, nu v-ați putut voi mișca, nu v-ați putut desfășura așa cum doreați, dar din nou judecata. Este important să înțelegeți că vă creați singuri mediul. Pentru alții dintre voi o veste în această iarnă vă schimbă starea de bine, are legătură cu străinătatea, niște acte oficiale pe care le semnați acum, sau niște acte, niște vești oficiale, ceva ce vă ajută, semnul om, o conexiune spirituală cu cineva aici,
o călătorie pe care o faceți sau o puteți face, calculele care dau bine, antreprenoriat, ajutor, mentor, parteneriate, colaborări noi. Ce avem aici? Marte, da, uite, Marte în leu era aici, Marte în leu. Și o călătorie, un pașaport, o schimbare de domiciliu poate fi aici, o schimbare de rezidență, o schimbare de casă. La nivel de sănătate, sunt niște indici aici care trebuie luați în calcul, ceva provocări, să vă uitați la sănătatea voastră. Uite, o veste care vă bucură, o petrecere la care mergeți și vă veți simți foarte bine. Muzică bună, oameni buni. Cineva își amintește de voi, sunteți în gândurile cuiva. Bună, sunt anxios. Da, atunci, în perioada sărbătorilor, cineva bea un pahar de alcool și este năpădit de amintiri. Cineva cu care aveți de reparat ceva poate apărea în viața voastră acum pentru concluzia finală, pentru încheierea contractului karmic. Este o bucurie pe care o puteți avea aici, care vă ajută starea de spirit. Alții dintre voi este neapărat necesar să faceți niște analize sau să aveți mai multă grijă de sănătatea voastră. Aici avem o tocă, parcă se numește, sunt absolvent, înțeleg ceva, în această lună am parte de niște concluzii, mă simt mai bine, mă simt în controlul vieții mele. Pentru alții dintre voi, o persoană care se maturizează, înțelege niște lucruri, cineva drag vouă și aici avem nord-vestul. Nordul are legătură cu pământul, vestul are legătură cu aerul. Pot fi indicii despre persoane care sunt în semne de pământ sau aer, nu este obligatoriu, însă aerul răscolește nisipul, răscolește pământul, deci până acum voi ați avut parte de lucruri foarte multe care vă puteau duce către succes, dar era incert totul, era un castel de nisip. De acum înainte puteți construi acel castel, dar pe cărămidă. Vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți o lună minunată, plină de entuziasm, de bucurie, de iubire și de sănătate și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!